episod din seria noastră de Survival Games. Jucăm de această dată pe MCSG și da, sper că vă place intro-uri. Aveți bun, deci aveți link-ul celor care mi-a făcut intro-ul în descriere. Nu știu, eu un timp de 2 români și cei că sunt abonați de-a mei, vă salut, băieți, dacă vă uitați la acest videoclip. Sincer, salutări. Mersi că dai cu pumnul în mine. Ok, băiatul ăla are sabie. Eu n-am. Ok, acum hai să fug rapid. It's Radu PvP. Cred că era acela. Nu știu sigur. Însă vreau doar să fug. Ok. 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 O să joc ceva mai chill, nu mă bag chiar pe toți. Ei bine. Hai să îmi fac și eu itemele. Să-mi aranjez așa inventarul puțin. Ok, hai că sunt pregătit de bătaie. Ok, normal. Ok, sorry, chestia asta. S-ar putea să tai la montaj. Stai, s-aude? S-aude. Bun. Nu de alt... dar m-a sunat tata. Și trebuia să vorbesc cu el. Ok, mai sunt 5 playeri. Mă duc să fac și o sabie de iron, sincer. Haide. Trebuie băiețelul ăla cu sabie de diamond. Ok. Fuck you! Cu tot cu arcul tău. No, sunt mort. No, să mi se ducă focul, asta-i. Da?
pe săgeți. Hai, poate-i dau tenul ăsta. Ok. Hai, băiatule, cam de săgeți. Nice. Bun. Și noi încheiem aici episodul. Dacă v-a plăcut, ne lăsați subscribe, dați un share pe Facebook, să și pe voștri și până data viitoare, eu o zi minunată. La revedere!